numesc Andrei Manolescu, am fost în statul New York. Am fost angajat la compania Larchmont Yacht Club, unde am lucrat, poziția se numea, era poziția de waitstaff. Am lucrat ca și kelner, gospodar, busser, runner, mai multe, nu una singură, mai multe poziții. În medie, pe săptămână, la ei am lucrat cam 23-24 de ore. Cel de-al doilea job, până la urmă, am găsit la un McDonald's, care era aproape de unde stăteam cu casa și mai aveau nevoie de poziții. Deci mai aveau niște poziții vacante, aveau nevoie de oameni care să stea la casă, să vorbească bine engleza, că ei erau numai spanioli și mexicani care lucrau acolo. Și am ajuns acolo, nu știu, a trebuit mai întâi să completez niște acte cu ei, mi-au fost înmânate actele astea, le-am completat. Ei n-au vrut să ne lase să lucrăm până nu aveam Social Security number-ul. A trebuit să mă duc până în Yonkers, un oraș în relativă apropiere a Larchmontului, unde am reușit să fac Social Security number-ul. Ăsta mi-a venit în vreo săptămână, parcă. Și abia după aia ne-au lăsat să lucrăm. Am început să lucrăm. Lumea era foarte prietenoasă, cei drept, ne înțelegeam foarte bine cu cei de la muncă. Eram și mulți români, mai erau studenți veniți în America din Turcia, din Irlanda, mai erau și americani. Atmosfera de la muncă era chiar faină. De salariu pot să zic că am fost mulțumit. Salariul l-am avut $14 pe oră, un salariu chiar foarte mare pentru ăsta de job. Ce trebuia eu să fac? Făceam mai multe chestii, de la a aduce mâncare la mese, băuturi, luat comenzi de mâncare, băuturi, setam bufetul, setam mesele, trebuia să strângem după aia, după ce se termina tot. Ajutam la organizarea petrecerilor, bancheturilor, am participat la nunți, se făceau acolo un clubul ăsta de acting nunți, unde la fel organizam locul, mesele, scaunele, tacâmuri, vase, tot puneam acolo, după aia începeam să-i servim pe oameni. Cam asta am făcut eu acolo. Am ajuns în New York City și pentru asta sunt chiar foarte fericit. A fost chiar foarte fain. Mi-am propus de când am plecat să văd New York-ul și chiar mă bucur că l-am văzut. E un oraș care pur și simplu te lasă mască, e altceva. Cred că cea mai frumoasă amintire o am din vârful Empire State Building-ului, când am urcat, am prins fix apusul, tocmai apunea soarele, se vedea foarte frumos și după aia am stat ceva acolo să admirăm peisajul, nu ne mai săturam. Și când s-a făcut întuneric, s-au aprins luminile peste tot, pur și simplu ne uitam în jurul nostru și nu ne venea să credem unde suntem și ce vedem. Era o mare nesfârșită de lumini, foarte, foarte frumos a fost aia. Da, cred că pot să zic că a fost o experiență foarte bună pentru mine, mi-a deschis ochii din mai multe puncte de vedere. Cred că pur și simplu mi-a deschis ochii asupra mai multor aspecte din viață. Am început și eu să simt ce e aia, să lucrezi, să trăiești, să-ți faci niște griji pe care până acum nu mi le făcusem. E o experiență foarte bună, că te pune față-față cu realitatea și ajungi să simți că poate până în momentul ăla n-ai fost nevoit să iei anumite decizii și să te gândești la unele lucruri
la care când ești acolo și ești pe propriile picioare și trebuie să te bazezi pe tine și pe forțele proprii, atunci ajungi să le gândești și să le simți.